Și bine v-am găsit la acest vlog. Eu sunt David 2 de 4 și apăsați pe like, abonați-vă la mine și băi frate, băi, ce să zic frate, m-am plimbat și eu, mă duc acum la solare, sunt solarele mele la sere, n-am ce să zic frate, asta e viața frate. Dați și voi un like acolo, un subscribe. Abonați-vă la canalul meu, David 4. Abonați-vă la canalul meu. Dați like. Ce să facem, frate? Suntem aici pe Barusăneală. N-ai ce, frate. Mă la solare cu fratele meu. N-am ce să fac. Fratele meu? Andrei, ce faci, frate? Băi, frate, n-am ce să fac. Băi, ce faci? Fac like pe canal. Ce faci? Băi, frate, suntem pe drum. N-am ce să facem. N-avem ce să facem. Uite pe drum. E soare. Cum știți voi, așa e soare. Stări copiii după mine. Taci o stare. Ca o cajau. Scuzați pe fundul ăsta. Nu e frate, ce să facem? Abonați-vă la canalul meu. Băi frate, n-am ce să fac. Și n-am ce să fac, fratele meu. Bă, n-am ce să fac. Bă, m-aș plimba așa, bă, mă plimb acum. Bă, m-aș duce într-o zi, m-aș duce așa să mă plimb, băi frate. Băi, m-aș duce. Băi, fratele meu, m-aș duce să mă rog, bă, m-am plictisit în casă, băi. Și la noi e coronavirus. Moarte de coronavirus. Avem coronavirus. Toți țigani n-avem coronavirus. Boris, ce oresa? Boris, ce oresa? Boris, ce oresa? So